Și în sfârșit ne-a venit mastodontul de generator. Spune-mi încă o dată că am avut atâtea calcule și ne-am însucit de atâtea ori, Vlad, încât nu mai știu care este varianta finală. Câți din ăia sunt? 50 kVA. 50 kVA, fraților. Ăla este mastodontul care va fi fix în curtea mea. Am vorbit cu băieții să venim pe strada din spatele casei și să tragem macaraua direct la gard, pentru că, din câte știți, mastodontul, generatorul Ionuțule, va fi postat, amplasat exact lângă wannabe cușca lui Cheluțu, cu încălzire în pardoseală, care s-a transformat într-o magazie. Cheluțu doarme în vârful patului, Ionuțule. Așadar, băieții au legat deja generatorul de macara. Noi o să schimbăm cadrul și mergem direct în curte, pentru că vreau să văd momentul ăla frumos când generatorul răsare de după gard și intră frumos în curticică, Ionuțule, după care o să-i lăsăm pe băieți să monteze, o să discutăm un pic și despre traseele pe care ei le trag frumos. Am discutat deja pe unde, astfel încât să ne putem cabla la tablou, pentru că vă vine să credeți sau nu, cât e, mă, cabloiul ăla? 25. 25 de ce? Milimetri, deci 25 de milimetri, adică Diametru.